Salutare, gândăcei! Am văzut că vă place călătoria noastră virtuală de la o țară la alta, așa că astăzi o să vorbim despre Mongolia. La nord, Mongolia se învecinează cu Rusia, iar la sud, cu China. Suprafața acestei țări este de aproximativ 1.564.000 de kilometri pătrați, dar are o populație de doar 3,3 milioane de locuitori, ceea ce îl face unul dintre cele mai slab populate state din lume. Un lucru interesant este acela că Mongolia nu are graniță cu Kazahstanul, deși între cele două țări sunt doar 37 de kilometri. Dar haideți să vă spun 10 lucruri interesante pe care poate nu le știați despre această țară. Băutura națională a Mongoliei este laptele fermentat de cal. Mongolii numesc această băutură airag și o fac fermentând laptele de cal. Cu toate acestea, nu trebuie să ne grăbim să-l comparăm cu laptele bătut, ci mai degrabă cu o bere sau cu un vin slab, dar care nu se face cu struguri, ci cu lapte de cal. Procesul este însă unul mult mai rapid, pentru că durează numai câteva zile și odată ce este gata, airagul are un conținut foarte mic de alcool, ceea ce îl face comparabil cu o bere slabă. Cântatul din gât este o tradiție mongolă extrem de prețuită. Un lucru extrem de cunoscut despre Mongolia este stilul muzical denumit Holin Kor, care înseamnă în mongolă gâtul în armonie, sau mai degrabă armonia gâtului. Aceasta este o variantă specială de cântări practicate de locuitorii din Mongolia, Mongolia Interioară, Tuva, dar și Siberia. În varianta mongolă a cântatului din gât, cântărețul se acompaniază singur cu un instrument, își ține singur isonul, iar peste ison mai produce un sunet din aceeași gamă armonică a sunetului de bază. Practic, cântărețul folosește diverse tehnici vocale pe același sunet. În 2009 a fost înscris pe lista reprezentativă a patrimoniului cultural UNESCO, sub numele de Artă Mongolă a Cântatului. Imperiul Mongol a fost cel mai mare imperiu din lume. La apogeul său, Imperiul Mongol acoperea 14,7 milioane de kilometri pătrați de teritoriu, iar populația sa număra peste 100 de milioane de oameni, ceea ce reprezenta peste un sfert din oamenii lumii de la acea vreme. Mongolii au încercat să cucerească Japonia. Mai exact, în secolul al XIII-lea, mongolii au încercat să invadeze Japonia, și nu odată, ci de două ori. Ambele invazii au fost cele mai mari încercări de cucerire a unui teritoriu peste mare până în al doilea război mondial. Și în ambele cazuri, invadatorii mongoli au fost nimiciți de taifune. Japonezii au numit aceste taifune kamikaze, adică vânt divin. Mongolii au încercat să invadeze și Vietnamul. Sursele istorice spun că mongolii au invadat Vietnamul de 3 ori, sau cel puțin au încercat, pentru că vietnamezii i-au învins pe aceștia de fiecare dată. După a treia invazie însă, vietnamezii au încheiat un acord cu mongolii pentru a asigura în acest fel sfârșitul invaziilor repetate. Este posibil ca mongolii să fi cauzat Moartea Neagră. După cum probabil știați deja, Black Death sau Moartea Neagră a fost o pandemie de ciumă bubonică ce a cuprins toată Europa în secolul al XIV-lea. Această pandemie a ucis aproximativ 50 de milioane de oameni înainte de a fi eradicată. Una dintre teoriile cu privire la răspândirea acestei boli este că aceasta ar fi fost rezultatul unui război biologic mongol. Mai exact, unele surse istorice spun că mongolii ar fi folosit oameni decedați din cauza acestei boli pe post de muniție pentru catapulte. Aceasta ar fi fost tactica împotriva Kafa din Crimea. Însă în Crimea, la acea vreme, se pare că se aflau și comercianți italieni, care odată întorși acasă în Italia, au adus cu ei și ciuma bubonică. Cursele de cai sunt cel mai popular sport din Mongolia. Acest lucru însă nu ar trebui să ne surprindă, deoarece în această țară călăria este cea mai comună modalitate de a călători. Dar, spre deosebire de alte țări, cursele de cai din Mongolia nu se fac pe piste circulare. Zona rurală a țării este foarte mare, așa că facilitează organizarea curselor de cai direct pe teren viran. Derbiul mongol, de exemplu, se desfășoară pe o distanță de 1000 de kilometri, iar călăreții participanți la derbi călăresc cai semisălbatici ca un omagiu adus lui Genghis Khan, sau Chinggis Ha, conform pronunției mongoleze. Mormântul lui Genghis Khan este unul dintre cele mai mari mistere din istorie. Genghis Khan a fost fondatorul și primul mare conducător al Imperiului Mongol, dar și unul dintre cei mai mari cuceritori din toate timpurile. Acesta a murit în 1227 și a fost îngropat într-un mormânt nemarcat după cum și-a dorit, locația mormântului fiind un secret foarte bine păzit.
atât de bine păzit încât se spune că soldații conducătorului i-au ucis pe toți cei care au participat la mormântare, apoi pe sclavii care i-au construit mormântul, iar în cele din urmă, soldații care i-au ucis pe toți s-au sinucis la rândul lor. În acest fel, oricine ar fi putut cunoaște secretul, nu mai putea să-l divulge. Unele scrieri spun că soldații chiar au deviat un râu peste mormântul secret pentru a-l ascunde și mai bine, iar alte surse istorice spun că de fapt mormântul se află sub o livadă cu meri. Cert este că locul unde a fost îngropat marele conducător mongol rămâne o enigmă și în zilele noastre. Semnificația drapelului mongol, ca și alte drapele, și cel mongol are o semnificație aparte, iar culorile nu sunt alese la voia întâmplării. Banda albastră din mijlocul steagului simbolizează cerul albastru etern. Dungile roșii verticale din stânga și din dreapta drapelului simbolizează prosperitatea eternă, iar simbolul auriu din partea stângă poartă denumirea de Soyombo și este format din simboluri ce reprezintă soarele, luna, focul, pământul, apa, dar și în semnele Ying și Yang. Femeile ce au născut mai mult de 4 copii sunt onorate public în Mongolia. Populația acestei țări este atât de mică încât guvernul răsplătește femeile pentru procreere. Mai exact, acestea primesc Ordinul Maternității Glorioase, care este un premiu extrem de special deoarece se acordă numai femeilor care au născut 4 sau mai mulți copii. Există două categorii de astfel de premii. Femeile care au 6 sau mai mulți copii primesc o medalie numită Primul Ordin al Maternității Glorioase, împreună cu 200.000 de tugrix, adică aproximativ 154 de dolari, care corespunde salariului lunar al unui muncitor industrial. Mamele cu 4 sau 5 copii primesc Ordinul al Doilea al Maternității Glorioase și 100.000 de tugrix, adică aproximativ 77 de dolari. Plata se acordă fie anual, fie în fiecare trimestru al anului, iar de când au început aceste stimulente în anii 1950, mai mult de 129.000 de mame mongole au câștigat astfel de premii. Cu toate astea, stimulentele în bani nu au fost continue, deoarece sunt perioade în care se acordă și perioade în care nu. Și acestea au fost, dragi gândăcei, cele 10 lucruri interesante pe care le-am selectat eu despre Mongolia. Întrebarea săptămânii sună cam așa. Care dintre lucrurile enumerate vi se pare cel mai interesant și de ce? Ca de obicei, așteptăm răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii. Data trecută v-am întrebat ce alt lucru interesant știți voi despre India, iar eu nu l-am menționat în clip. Iar răspunsurile alese de noi sunt următoarele. Tulbure Regina, care ne spune așa, ei gătesc doar pe jos, iar atunci când mănâncă folosesc doar mâinile, deoarece sunt convinși că folosirea tacâmurilor alterează gustul mâncărurilor. Ei nu folosesc hârtie igienică, dar lângă toaletă au un vas cu apă, cu o extremitate un pic mai lungită pentru a facilita clătirea cu apa a zonei intime. La această parte trebuie să facem o mică completare, deoarece la momentul actual 6 din 10 indieni folosesc hârtia igienică. Iar celălalt răspuns selectat de noi îi aparține lui Julia Alina, care ne spune: un lucru interesant ar fi că în India fetele se căsătoresc cu animale pentru a scăpa de spiritele rele și în 60% din filme apare câte un spirit. Mulțumim tuturor pentru răspunsurile voastre și pentru aprecieri. Dacă vreți să ne încurajați, nu uitați să ne lăsați un like, deoarece contează enorm pentru noi, un share ca să afle și alți oameni de canalul nostru și un subscribe cu clopoțel dacă nu ați făcut-o încă. De asemenea, vă așteptăm cu un like și pe pagina noastră de Facebook. Eu sunt Ana și până data viitoare, pa gândăcei!